Nous allons prendre un passage que nous avons démarré dans la méditation mercredi. C'est dans Matthieu, chapitre 6, verset 24. Versetul 24. Si vous l'avez tous, Matthieu, chapitre 6, Deci Matei, capitolul 6, verset 24. versetul 24. Nul ne peut servir deux maîtres, car il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni. Sau va urâ pe unul și va iubi pe celălalt, sau va ținea la unul și va nesocoti pe celălalt. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamon. On va prier pour cette parole. Ne rugăm pentru acest Que le cuvânt, Seigneur puisse nous conduire chacun ca Domnul să ne călăuzească pe à fiecare, s'approcher davantage de lui. să ne apropiem mai mult de El. Amen. Je vais demander mon frère s'il veut remettre ces moments entre les mains de Dieu. Vă cer, frate, spun acest moment în mâinile Et je lui vais demander à Dumnezeu. mon frère Samuel Vă s'il cer, fratele Samuel. Oh Dieu Tout-Puissant, je veux te remercier Seigneur pour ces paroles Seigneur qui va de monter vers toi Seigneur, ces paroles qui est la vérité pour chacun d'entre nous Seigneur. Que maintenant Seigneur, que cette parole Seigneur puisse être imprégnée dans nos cœurs Seigneur, que nous puissions la comprendre et la mettre en pratique Seigneur, que tu puisses pas en mettre dans la bouche de notre serviteur Seigneur les paroles Seigneur, adéquates Seigneur, pour qu'elles puissent nous toucher Seigneur. Je te remercie pour tout cela Seigneur, donne cette attention à chacun d'entre nous Seigneur, pour ces paroles Seigneur, et je te remercie encore pour tout cela dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Vreau să fiu binecuvântat, puteți să luați loc. Je voudrais, avant de commencer, saluer mon frère, je pense, qui est ici devant. Înainte să încep, vreau să salut pe C'est fratele pas care comment este c'est aici. téléphoné, c'est bien ça. Donc notre frère vient de Lille, Fratele vine de la Lille, de l'église du frère Éric. biserica fratelui Eric. Ok, alors je ne connaissais pas l'église, je connaissais, je pense, un frère Didier, je pense, si je me souviens Și bien. un frate Didier. Et il y a une autre église dont le pasteur est le frère Éric. D'accord, ben que le Seigneur soit béni. Domnul să fie J'aimerais bien avoir l'occasion, si je connais Îmi bien place să am ocazia să cunosc Lille, frații de acolo de la Lille, parce que c'est toujours une joie pour un chrétien pentru că de este rencontrer mereu les autres frères. o bucurie pentru un creștin să întâlnească alți Et frați. ça me fait plaisir de voir le frère Și îmi face ici plăcere avec să văd pe nous fratele aujourd'hui. aici cu noi. Et que le Seigneur puisse le bénir aussi. Și Domnul să-l binecuvânteze de asemenea. Nous réjouir quand quelqu'un vient nous rendre Și visite. să ne bucurăm când cineva vine să ne Comme je viziteze. dis souvent, moi j'aime bien les petites églises de village. Cum spun deseori, mie îmi plac bisericile mici din sate, Quand je vais à l'étranger, când merg în parce străinătate, qu'il y a une chaleur. că este o căldură, C'est comme une famille. este ca o familie. Vous allez dans des églises où il y a 200-300 personnes. Mergeți, de exemplu, într-o biserică unde sunt 200-300 de Vous êtes un persoane, peu, j'allais dire, la personne, c'est l'anonymat. sunteți un pic în, Enfin, bonjour în peut-être. anonimat, On disait, c'est un parmi tant d'autres. unul dintre ceilalți, Et même si on deviendrait une grande église, chiar dacă am deveni o biserică mare, qu'on puisse avoir cet esprit de village. să putem să avem acest duh de sat. Et je pense qu'en Afrique, ça doit être la même Și eu chose. cred că în Africa este același Je lucru. sais qu'à Kinshasa, il y a des très grandes églises. Și că la Kinshasa sunt biserici foarte Et mari. je pense pas que les gens vont dire, hé frère, qu'est-ce que tu fais Și nu ici? cred că oamenii spun acolo, frate, ce faci? Non, parce qu'ils disent, c'est quelqu'un, peut-être qui vient à l'église, on ne le connaît pas, il peut être membre. Poate Non. spun că este De cineva milliers de la personnes. biserică, este membru sau nu, Mais si vous allez dans la brousse, dacă mergeți încolo departe, alors vous allez être accueilli comme un roi. acolo sunteți primiți ca un împărat. Et je pense qu'on doit faire ça aussi Și ici. cred că trebuie să facem și aceasta aici. Quand les nouvelles personnes viennent nous rendre visite, on doit les accueillir comme un roi. Persoanele noi care vin să ne viziteze trebuie să-i primim ca pe un împărat. Amen. Alors aujourd'hui, on va, par la grâce de Dieu, essayer de méditer cette parole Astăzi, prin Harul lui Dumnezeu, să încercăm să medităm la acest et de cuvânt voir ce que le Seigneur veut pour chacun d'entre și nous. să vedem ce vrea Dumnezeu pentru fiecare dintre noi. Si j'ai pris ce passage, Dacă am luat acest pasaj, c'est parce que je sais que notre Église, este pentru că știu că biserica noastră, et disons que ce message sera adressé plus particulièrement à notre Église. să spunem că acest mesaj se adresează în particular la biserica noastră. Les réunions sont filmées, elles sont sur Internet, Adunările sunt filmate, sunt pe internet, mais ce message est plus particulièrement pour notre Église. dar acest mesaj este mai particular pentru biserica noastră. Alors, vous savez, pour que nous puissions aller de l'avant, Știți, ca să putem să mergem înainte, il faut avant tout faire un diagnostic. înainte de toate trebuie să facem un diagnostic.
ou d'une certaine manière, selon le langage de la parole de Dieu, se mettre dans la balance de Dieu. Sau într-un anumit fel, după cuvântul lui Dumnezeu, să ne punem în cântarul lui Dumnezeu. Vous savez, à un certain moment, le Seigneur a dit, je t'ai trouvé léger. Și Dumnezeu la un moment dat a spus, te-am găsit ușor, C'est-à-dire vide. adică gol. Et peut-être qu'aujourd'hui, Și poate că astăzi, Dieu veut nous mettre sur la balance, Dumnezeu vrea să ne pună pe cântar, la balance de la parole de Dieu, cântarul cuvântului lui Dumnezeu, pour savoir si nous avons du poids, ca să știm dacă avem greutate, pour savoir si nous avons à l'intérieur de nous ca să știm dacă avem în interiorul ces nostru qualités que Dieu nous demande. aceste calități pe care Dumnezeu ni le cere. Et je n'ai pas besoin de vous les énumérer, on en a souvent parlé. Nu am nevoie să vă le număr, am vorbit deseori. Et Dieu veut voir en nous Dumnezeu vrea să vadă în noi l'image de Christ. imaginea lui Hristos. Ça fera du poids dans la balance. Aceasta va avea greutate în cântar. Donc ce passage nous dit comme ça que nous ne pouvons pas servir de maître. Acest pasaj ne spune așa că nu putem sluji la doi stăpâni. Et je voudrais en revenir sur le fait pourquoi notre Église est dans un état de faiblesse. Și vreau să revin asupra faptului de ce biserica noastră este într-o stare de slăbiciune. Pourquoi notre Église elle est malade spirituellement. De ce biserica noastră este bolnavă spiritual? Pourquoi peu de gens assistent à la réunion de prière. De ce vin oameni puțini la adunare de rugăciune? Pourquoi il faut pousser continuellement les gens à prier, à louer le De Seigneur. ce trebuie să împingem mereu oamenii să se roage, să laude pe Domnul? On doit, comme je l'ai dit mercredi passé, Cum am spus miercurea trecută, il y a une expression française qui dit comme ça, on ne doit pas se voiler la face. este o expresie în franceză care spune așa, nu trebuie să ne acoperim fața. Vous savez, on peut se mentir à soi-même. Și putem să ne mințim pe noi înșine. Et ça, j'allais dire, c'est plus grave Și acesta este mai grav que d'une certaine manière mentir. decât într-un fel să mințim. Mentir à soi-même. Să ne mințim pe noi înșine. C'est-à-dire se donner une mauvaise image de soi-même. Să dăm o imagine rea, Fausse image o de imagine soi-même. falsă despre noi înșine. Et alors, dans ce diagnostic que je veux faire, Și în acest diagnostic pe care vreau să-l fac, je sais que notre Église devrait aller beaucoup plus loin. știu că biserica noastră ar trebui să meargă mai departe, mult mai departe. Qu'elle est bloquée spirituellement. Că ea este blocată spiritual. Je sais aussi, Știu de asemenea, pour ma part, c'est mon témoignage, pentru partea mea este mărturia mais ce mea, n'est pas seulement mon témoignage, dar nu este doar mărturia mea. mais j'ai entendu plusieurs personnes qui me l'ont confirmé. Am auzit mai multe persoane care mi-au confirmat. Quand je suis venu dans cette église, Când am venit în această biserică, j'ai senti la présence de Dieu. am simțit prezența lui Dumnezeu. Il y a des personnes qui n'étaient pas tout à fait d'accord sur notre doctrine. Erau persoane care nu erau în totalitate de acord cu doctrina Et je me noastră. souviens de certaines personnes qui m'ont dit, je viens dans cette église Și mi-am amintesc de anumite persoane care au spus, eu vin în această biserică parce qu'il y a une bénédiction, il y a une présence de pentru Dieu. că este o binecuvântare, este prezența lui Dumnezeu. Alors, si on peut, j'allais dire, mettre ces deux choses en l'un vis-à-vis de l'autre, Dacă putem să punem aceste două lucruri unul lângă celălalt, une église malade, o biserică bolnavă, et pourtant, je ne sais pas si vous aussi vous l'avez réalisé, și nu știu dacă și voi ați realizat, il y a une présence une présence divine. o prezență divină. Quelqu'un est ici. Cineva este aici. Plusieurs fois nous avons réalisé. De mai multe ori noi am realizat, Moi personnellement, je l'ai réalisé plusieurs fois. eu personal am realizat de mai multe ori, Présence divine. o prezență divină. Alors, maintenant, dans ce, j'allais dire, ce paradoxe, Acum, în acest paradox, on doit se poser cette question. trebuie să ne punem această întrebare. Les causes, pourquoi notre Église est dans cet état. Cauzele, de ce biserica noastră este în starea aceasta? Et je pense que la parole de Dieu nous donne la réponse. Și eu cred că Cuvântul Lui Dumnezeu ne dă răspunsul. Pendant des années, nous côtoyons, nous assistons aux réunions. Timp de ani de zile venim la biserică Et pourtant, on dirait que notre vie chrétienne, elle s'est bloquée à un certain niveau. și totuși am spune că viața noastră creștină s-a blocat la un anumit nivel. Il manque en réalité cet enthousiasme. Lipsește în realitate acest entuziasm. Il manque cette soif de Dieu. Lipsește această sete de Il Dumnezeu. manque cet amour sincère pour le Seigneur. Lipsește această dragoste sinceră pentru Dumnezeu. Et la cause, elle est très simple. Și cauza este foarte simplă. Nous ne pouvons rien faire, Noi nu putem face nimic, humainement parlant, vorbind omenește, pour que, j'allais dire, nous soyons justes aux yeux de Dieu. ca să fim drepți în ochii lui Dumnezeu. C'est-à-dire que ce que nous pouvons présenter de humain, Adică ceea ce putem să prezentăm omenesc, ben, ça ne sert à rien. nu servește la nimic. Je vais essayer de m'expliquer pour ne pas qu'il y ait une confusion dans notre O esprit. să încerc să explic ca să nu fie o confuzie în mintea noastră.
C'est-à-dire que quand l'homme réalise Adică când omul realizează qu'il ne peut rien, că nu poate face mais nimic, que Dieu peut tout, ci că Dumnezeu poate face c'est totul, déjà une petite porte d'entrée este deja o ușă mică de pour intrare. que Dieu fasse un miracle dans notre cœur et dans l'Église. Ca Dumnezeu să facă o minune și în biserica noastră. De réaliser notre misère, Să realizăm mizeria noastră, de réaliser nos manquements, să realizăm lipsurile de noastre, réaliser toutes les fois que nous blessons le Seigneur. să realizăm de fiecare dată când îl rănim pe Dumnezeu. C'est-à-dire que nous prenons trop à la légère l'Évangile. Adică noi luăm prea lejer Evanghelia. Quand nous réalisons que nous n'avons rien de bon à présenter au Seigneur. Când realizăm că nu avem nimic bun să prezentăm David Domnului, disait, il n'y a rien de bon à l'intérieur de moi. David spunea, nu este nimic bun în mine. Quand nous devons réaliser que, en fin de compte, celui qui sait louer le Seigneur, Când realizăm că celui qui sait louer le cel Seigneur, care poate să laude pe Domnul c'est le Saint-Esprit. este Duhul Sfânt. Celui qui sait servir le Seigneur, Cel care poate să-L slujească pe Domnul c'est le Saint-Esprit. este Duhul Sfânt. Celui qui sait vraiment prier, Cel care știe să se roage cu adevărat c'est vraiment le este Saint-Esprit. Duhul Sfânt. Parce qu'il est dit qu'il intercédera. Pentru că El spune, El va mijloci. Amen. Donc, ce que nous pouvons savoir, Ceea ce putem să știm, c'est que si c'est lui că dacă este El, qui peut nous transformer, qui peut rendre bouillante cette église, care poate să ne transforme, să facă în clopot această biserică, alors ce qui manque, c'est lui. atunci ce lipsește este El. Lui à l'intérieur de notre cœur. El în interiorul inimii Parce que noastre. s'il est à l'intérieur de notre cœur, Că dacă El este în interiorul inimii noastre, laissons-le agir. să-L lăsăm să lucreze. Jésus est toujours bouillant. Iisus este mereu un clopot. Jésus est toujours, j'allais dire, à la disposition du Seigneur. Iisus este mereu la dispoziția Domnului. Il ne change pas. El nu se schimbă. C'est pour cela que chacun d'entre nous De aceea fiecare dintre noi doit réaliser ce manquement. trebuie să realizăm această lipsă. Et ce manquement, la Bible le dit. Și această lipsă Biblia o spune. Je vous enverrai une puissance. Eu vă voi trimite o putere. Le Saint-Esprit. Duhul Sfânt. Une puissance pour aimer. O putere pentru a Une iubi. puissance pour louer le O Seigneur. putere pentru a lăuda pe Une Domnul. puissance pour servir Dieu. O putere pentru a sluji pe Dumnezeu. Alors, la situation de notre Église Și atunci situația inimii noastre, est tout situația simplement bisericii, le résultat d'un manque du Saint-Esprit. este rezultatul lipsei Duhului Sfânt. Il manque cette expérience du baptême du Saint-Esprit. Lipsește această experiență cu botezul cu Duhul Sfânt. Et je vais donner un peu plus de détails sur ce que fait le Saint-Esprit. O să avem multe detalii despre ceea ce face Duhul Sfânt. On peut se poser la question, mais pourquoi le Saint-Esprit ne descend pas dans les cœurs après autant d'années de conversion? Putem să ne punem întrebarea de ce Duhul Sfânt nu coboară în inimi după atâția ani de pocăință. Et la réponse que j'ai eue, Și răspunsul pe care l-am avut c'est que nous servons encore deux maîtres. este că noi slujim încă la doi stăpâni. Un autre texte de la parole de Dieu nous dira, nous sommes adultères spirituels. Un alt text al Cuvântului Lui Dumnezeu ne spune că suntem adulteri spirituali. L'amour du monde. Dragostea de lume. Amen. Quand on a l'amour du monde, Când avem dragostea de lume, je vais vous dire que quand nous avons dit oui au Seigneur, ce n'était pas un vrai oui. o să vă spun că atunci când am spus da Domnului, nu a fost un adevărat da. J'aime revenir à la base. Îmi place să revin la bază. Parce que je sais que le vrai problème est toujours à la base, au démarrage. Pentru că și adevărata problemă este la bază, la pornire. Comment, frère, tu nous dis Cum, frate, tu ne spui que quand nous avons dit oui, ce n'était pas un vrai oui. că atunci când am spus da, nu a fost un adevărat da? Je vais vous donner un exemple. O să vă dau un exemplu. Quand il y a un mariage, Când este o căsătorie, quand nous disons oui, qu'est-ce que ça signifie? noi spunem da, ce înseamnă? C'est que tu seras mon seul mari. Este că tu vei fi singurul meu soț. C'est ça le oui. Asta înseamnă daul. Un autre exemple, Un alt exemplu, quand Dieu met une alliance, când Dumnezeu pune un legământ, que nous allons mettre ça en parallèle avec un mariage, vom face aceasta în paralel cu o căsătorie. c'est-à-dire le sceau du Saint-Esprit, c'est ça l'alliance. Plăcerea Duhului Sfânt, aceasta este legământul. C'est quand il voit en nous un vrai oui. Este atunci când El vede în noi un adevărat Nous da. pouvons dire oui de la bouche, Putem să spunem da, et dans gura, beaucoup de mariages humains, terrestres, ça se passe ainsi. căsătorii omenești, pământești se întâmplă așa, Et alors l'homme donne la bague et la femme donne la bague și bărbatul à dă la femme. vergheta, femeia dă vergheta, Mais le problème c'est que Dieu ne donnera jamais la bague, dar problema este că Dumnezeu niciodată nu va da inelul, c'est-à-dire le sceau de l'esprit, adică pecetea Duhului, s'il ne voit pas à l'intérieur de notre âme un vrai oui. dacă nu vede în interiorul sufletului nostru un adevărat da.
Imaginez par exemple une femme qui dit Imaginați-vă, de exemplu, o femeie care spune, je t'aime, eu te iubesc, mais j'aime aussi mon voisin. dar îl iubești pe vecinul meu. C'est-à-dire on ne peut pas servir deux maîtres, on ne peut pas avoir deux maris. Nu putem sluji la doi stăpâni, nu putem avea doi stăpâni, Amen. doi soți. Alors, on peut se poser la question, mais pourquoi les croyants ne reçoivent pas le baptême du Trebuie să ne Saint-Esprit? punem întrebarea de ce creștinii nu primesc botezul cu Duhul Sfânt. Parce qu'il y a tout simplement l'amour pour un autre voisin, Pentru că ei au dragoste pentru un alt vecin, et qui est le monde. care este lumea. C'est ce que la Bible nous enseigne. Este ceea ce Biblia ne învață. Alors, c'est quoi le baptême du Saint-Esprit? Ce este botezul cu Duhul Sfânt? C'est simplement un sceau de confirmation de notre foi. Este o pecete a confirmării credinței noastre. C'est Dieu qui confirme Dumnezeu este care que confirmă notre oui, notre foi est authentique, est esprit et vérité. că Duhul nostru este autentic, Duh și adevăr. Un sceau est toujours important. O pecete este totdeauna importantă. Amen. Vous pouvez avoir un document. Puteți să aveți un document, Vous pouvez aller à la commune puteți să mergeți la primărie, pour avoir un document, un acte de ca naissance. să aveți un act de naștere sau... Vous devez faire très attention qu'il y a le sceau de la commune. Trebuie să fiți atenți să fie ștampila de la primărie. Sans le sceau de la commune, Fără ștampila le document n'est pas valable. documentul nu este valabil. On a régulièrement des personnes au travail qui viennent pour un document. Avem persoane care vin regulat la lucru pentru un Ça document s'appelle une attestation d'assurance care se numește o atestație de asigurare pour les immeubles sociaux. pentru imobilele sociale. Et bien souvent, des clients viennent Des et ori je descends. vin, cobor Et alors, je leur remplis leur document. și le umplu documentul. Je suis signé, Truppier Vincent, Semnez Truppier Vincent. atteste que cette personne est bien assurée aux âgés. Atest că această persoană este asigurată Et puis je mets le cachet de la și société. apoi pun ștampila societății. Mais les gens font attention. Vous avez mis le cachet? Dar oamenii sunt atenți, ați pus ștampila. Même si le document est bien imprimé, paraît officiel. Chiar dacă documentul este bine imprimat, pare oficial, Ils veulent voir le cachet, le sceau. vor să vadă ștampila, C'est pecetea, une confirmation que le document est authentique et valable. care este o confirmare că documentul este valabil. Et voilà ce que fait Dieu. Iată ce face Dumnezeu. Il peut mettre le sceau Poate să pună pecetea seulement si le document est conforme. doar dacă documentul este Si conform. tous les détails sont conformes. Dacă toate detaliile sunt Le conforme. Saint-Esprit descendra, le sceau du Saint-Esprit vient si le document est conforme. Pecetea Duhului Sfânt vine dacă documentul este conform. Mais s'il voit en nous encore l'amour du monde, Dar dacă el vede în noi că dragostea de s'il lume, voit que nous voulons servir encore de maître, dacă vede că noi slujim încă la nous pouvons 12 venir 20 ans, 30 ans, putem să fim 20 de ani, et de 30 de dire ani. oui Seigneur, je t'ai accepté. Da, Doamne, te-am acceptat. Mais où est le cachet? Dar unde este pecetea? Où est le sceau du Saint-Esprit, la confirmation que mon oui est vrai? Pecetea Duhului Sfânt în care spune că daul meu a fost adevărat. Vous savez, parfois, il y a des gens qui se convertissent et après une semaine, Știți, frate, sunt oameni care se pocăiesc și Vous les voyez bouillants pour le Seigneur. îi vedeți în clopot pentru la Bible Domnul. dit le premier amour. Biblia spune dragostea din Ils sont tâi. remplis du Sunt Saint-Esprit umpluți de Duhul Sfânt. parce que leur oui était un vrai oui. Pentru că daul lor a fost un adevărat Il ne da. fallait pas attendre des mois ou des années Nu trebuie să aștepte ani de zile pour que Dieu puisse mettre ca l'alliance, Dumnezeu să le pună inelul. pour que Dieu puisse mettre le sceau du Ca Dumnezeu Saint-Esprit. să le pună pecetea Duhului Pourtant, Sfânt. c'est des pécheurs. Totuși sunt Ils ont păcătoși. encore des mauvaises Au habitudes. încă obiceiuri rele. Mais Dieu a vu, le Saint-Esprit a sondé, ils a vu que le oui là était authentique. Iar Dumnezeu a văzut că daul a fost autentic. Il dit oui Seigneur, je t'accepte. Spune, da, Doamne, eu te Et accept. je sais que j'ai beaucoup de défauts. Dar știu că am multe Mais defecte. mon oui, je veux aller jusqu'au bout. Dar daul meu este că vreau să Par ta merg până la grâce, capăt. je continuerai. Prin harul tău eu voi continua. Et Dieu donne ce cachet d'agréation. Și Dumnezeu pune această ștampilă de agreere. Vous pouvez voir des autres qui n'ont pas beaucoup de défauts. Trebuie să vedeți pe unii care nu au multe Ce sont des defecte. bons petits chrétiens. Sunt buni creștini Et le Saint-Esprit ne vient pas. și Duhul Sfânt nu vine. On peut se poser la question, mais comment ça se fait? Putem să punem întrebarea cum se face. Ils ont une bonne éducation Au o chrétienne. educație creștină bună Et le Saint-Esprit ne vient și pas. Duhul Sfânt nu vine. Parce que le oui, l'amour pour le Seigneur n'est pas là authentique. Pentru că dragostea pentru Dumnezeu nu este autentică. Amen. Donc, il y a une différence entre un chrétien baptisé du Saint-Esprit et celui qui n'est pas baptisé du Este o diferență între un creștin botezat cu Duhul Sfânt și unul care nu este botezat cu Duhul Sfânt. Les deux sont des pécheurs. Amândoi sunt păcătoși. Les deux commettent des péchés journellement. Amândoi fac păcate în fiecare zi. Mais la différence,
Dar c'est diferența que le premier, celui qui a le este Saint-Esprit, că primul care are Duhul Sfânt il va être affligé, attristé il va quand fi il commet des péchés. întristat când va face păcate. Il dit non, Seigneur, je t'ai blessé, Spune, nu, Doamne, pardonne-moi. te-am rănit, Seigneur, iartă-mă. change-moi. Doamne, schimbă-mă. Libère-moi. Eliberează-mă. Seigneur, je veux te plaire. Doamne, vreau să-ți fiu pe plac. Amen. Le deuxième, Al doilea, il n'a pas ces mêmes sentiments. nu are acele sentimente. Il dit, oui, ça se peut que ce n'est pas agréable à Dieu. El spune, da, s-ar putea să nu-i placă lui Dumnezeu. Ou le deuxième, tout simplement, comme je l'ai dit mercredi, il est conduit par des règles d'église. Al doilea este condus prin regulile bisericii. Le mental a tout simplement enregistré des règles. Tu ne peux pas faire ça, tu ne peux pas faire Mentalul ça, tu ne peux pas faire a ça. înregistrat reguli. Nu poți să faci asta, asta, Mais il n'a pas une conviction personnelle profonde dans son dar cœur. nu are o convingere profundă, personală în C'est inima pour lui. cela qu'il y a l'esprit religieux est une imitation de l'authentique. De aceea, Duhul religios este o imitare a autenticului. Il s'abstient de beaucoup de choses, Se abține de la multe lucruri, mais il manque la vie. dar îi lipsește Il manque viața. le Saint-Esprit. Îi lipsește Duhul Sfânt. Extérieurement, c'est un bon chrétien. Exterior este un creștin bun, Mais ce qui manque, dar ceea ce c'est lipsește l'essentiel, este esențialul, l'Esprit de Dieu. Duhul lui Je vais Dumnezeu. vous donner un exemple. O să vă dau un exemplu. C'était le frère Branham qui raconte cette histoire-là. Fratele Branham povestește această Et istorie. il y a quelqu'un qui parle au frère Branham, il dit, frère, cette sœur, Cineva a vorbit fratelui Branham și a spus, frate, această soră elle reste avec ses cheveux coupés comme un garçon. își taie părul ca un băiat. Et je lui ai dit que c'est pas juste. Și am spus că nu este corect. Et la personne dit qu'elle a le Saint-Esprit. Și persoana spune că ea are Duhul Sfânt. Et le frère Branham dit comme ça, comment elle peut avoir le Saint-Esprit Și fratele Branham a spus, cum poate să aibă Duhul Sfânt s'il n'y a rien qui la condamne? dacă nimic nu o condamnă? Parce que si elle dit non, ce n'est pas grave aux yeux de Dieu. Dacă ea spune, nu este grav în ochii lui Dumnezeu. C'est tout à fait normal qu'elle dise cela. Este normal pentru ea să spună Parce que le așa. Saint-Esprit ne la condamne pas, parce qu'il n'y a pas le Saint-Esprit. Nu o condamnă, pentru că nu este Duhul Sfânt. Mais la Bible dit, n'attristez pas le Saint-Esprit par lequel vous avez été Și scellés. Biblia spune, nu întristați pe Duhul Sfânt prin care ați fost pecetluiți. C'est-à-dire, quand quelqu'un a le Saint-Esprit, Adică când cineva are Duhul il Sfânt, va vous ramener toujours à la parole. o să vă aducă tot timpul la cuvânt. Il ne va jamais contredire la parole. Niciodată nu va contrazice cuvântul. C'est ça le but du Saint-Esprit. Acesta este scopul C'est Duhului un Sfânt. guide pour nous amener à la parole. Este un ghid ca să ne aducă la cuvânt. La Bible dit comme ça, le Saint-Esprit vous enseignera toutes choses. Biblia spune așa că Duhul Sfânt vă va învăța toate Vous n'aurez lucrurile. plus besoin qu'on vous enseigne, le Saint-Esprit vous guidera, vous enseignera Nu toutes veți choses. avea nevoie să mai fiți învățați, pentru că Duhul Sfânt vă va învăța toate lucrurile. Amen. Donc, on a parlé aussi mercredi, Am vorbit de asemenea et miercuri j'ai dit que je voulais en parler à l'église ce dimanche. și am spus că vreau să vorbesc la biserică în această duminică. Nous avons pris un passage dans l'épître de Jean Am luat un pasaj în epistola lui Ioan, qui dit comme ça, celui qui est né de Dieu care spune așa că cel care este născut din ne Dumnezeu pratique pas le péché. nu păcătuiește. C'est-à-dire que celui qui est né de Dieu, Adică cel care este născut din Dumnezeu il n'a pas deux maîtres, nu are doi stăpâni, mais il va lutter contre le péché. ci va lupta împotriva păcatului. Celui qui est pas encore né réellement, Cel care nu este încă născut cu adevărat, c'est parce qu'il y a quelque chose qui le bloque à venir à la vie, à la nouvelle vie. ceva îl blochează ca să vină la adevărata viață. Et ce qui le bloque à naître de nouveau, Și ceea ce îl blochează să se nască din nou c'est parce qu'il n'y a pas eu une mort qui l'a précédé. este pentru că nu a murit înainte. C'est-à-dire le vieux maître, le monde, n'est pas mort. Adică vechiul stăpân, lumea, nu a murit. Et donc il ne peut pas renaître, naître de nouveau. Și nu poate să renască, să se nască din C'est pour nou. cela que la Bible dit, celui qui est né de Dieu ne pratique pas le péché. De aceea Biblia spune că cel care este născut din Dumnezeu nu păcătuiește. Il ne dit pas qu'il ne pêche pas, mais il ne pratique pas le Nu péché. spune că nu păcătuiește, ci că nu practică păcatul. Pratiquer le péché, c'est vivre dans le péché, A practica servir. păcatul înseamnă l'autre să maître. trăiești în păcat, să slujești pe celălalt stăpân. Mais tout homme pêche. Dar orice om păcătuiește. C'est pour cela que beaucoup se sentent condamnés parfois, De aceea mulți se simt condamnați dans le sens, mais j'ai péché, în sensul că am păcătuit. donc je ne suis pas né de Dieu. Deci nu sunt născut din Non, Dumnezeu. c'est celui qui pratique le péché. Și cel care practică păcatul. Et celui qui pratique le péché, tout simplement, il n'a pas la sensibilité du Cel péché. care practică păcatul nu are sensibilitate de păcat.
On sait bien que nous vivons dans une époque spéciale. Știm bine că trăim într-o epocă specială. Une époque où le Saint-Esprit veut parler dans ces derniers temps. O epocă unde Duhul Sfânt vrea să vorbească în aceste vremuri de La pe Bible urmă. dit que le Saint-Esprit parlera à cette église de Laodicée. Biblia spune că Duhul Sfânt va vorbi bisericii din Laodicea. La Bible dit qu'un message sera prêché pour cette église de Laodicée dans les derniers temps. Biblia spune că un mesaj va fi predicat aceste biserici din Laodicea. Et quand je vois les autres églises, Și când văd celelalte biserici, quand je visite d'autres églises dénominationnelles, când vizitez alte biserici denominaționale, et j'ai été à un mariage il n'y a pas longtemps, am fost la o căsătorie nu de mult, je me dis bien souvent, vous voyez dans les mariages, și îmi spun deseori, vedeți în căsătorii la mondanité, lumea, les gens qui se disent chrétiens. oamenii care își pun On creștini. dirait que quand c'est le mariage, Am spune că atunci când este nunta, le deuxième maître, il ressort, al doilea stăpân iasă, avec les maquillages, cu machiaj, les mini-jupes, fuse les scurte, vêtements mondains. haine lumești. On dirait que, ah, c'est le mariage, maintenant, ce démon-là, il veut s'exprimer. Spunea, este căsătoria, acum acest demon vrea să... C'est la fête. Este La sărbătoare, fête mondaine. sărbătoare lumească. Et là, c'est une preuve que le deuxième maître, il est toujours là. Și acolo este dovada că al doilea stăpân este mereu Et acolo. on veut encore le servir. Și vrem că să-i slujim. Amen. Je remercie le Seigneur pour le message que Dieu nous a donné dans ces derniers temps. Mulțumesc Domnului pentru acest mesaj care le-a dat în vremea de pe urmă. Plus je côtoie les églises de dénomination, Cu cât mai mult merg în bisericile denominaționale, plus je réalise la valeur de ce message. cu atât mai mult realizez valoarea acestui mesaj. C'est un message qui veut nous préparer à devenir une épouse et pas une prostituée. Este un mesaj care vrea să ne pregătească să devenim o mireasă, nu o prostituată. On voit la décadence qu'il y a dans les églises. Vedem decadența care este în biserici. Les gens, j'allais dire, n'ont plus la crainte de Dieu. Oamenii nu mai au teamă de Dumnezeu. Ils n'ont plus la compréhension des Écritures. Nu mai au înțelegerea Scripturilor. Ils prennent les Écritures comme eux leur semble bon. Iau Scripturile așa cum li se pare bun. Ils sont devenus aveugles, la Bible Au dit. devenit orbi, spune Biblia. Ils sont tout simplement des personnes qui sont des aveugles et qui conduisent des autres aveugles. Sunt persoane oarbe care conduc pe alți orbi. Je pense que les chrétiens, Mă gândesc că creștinii, nés de nouveau, născuți din nou, doivent avoir une vision beaucoup plus claire des Écritures. trebuie să aibă o viziune mai clară despre Ils Scripturi. doivent avoir une sensibilité plus grande de la volonté de Trebuie Dieu. să aibă o sensibilitate mai mare despre voia lui Dumnezeu. Je pense que celui qui est né de nouveau, Mă gândesc că cel care este născut din nou il est différent des gens du monde extérieurement et intérieurement. este diferit de oameni din lume exterior și interior. Il s'est séparé des choses du El monde. s-a separat de lucrurile lumii. Il ne fait plus comme le vieux maître nous le commandait avant. Nu mai face cum îi spunea vechiul stăpân înainte. Il y a encore beaucoup de croyants qui essaient de ressembler au monde. Sunt mulți credincioși încă care vor să mai semene cu lumea. C'est-à-dire qu'ils ne veulent pas abandonner leur ancien maître. Adică nu vor să-l abandoneze pe vechiul lor stăpân. Ils veulent encore servir deux maîtres. Vor că să slujească doi stăpâni. Alors que c'est impossible. Pe când este imposibil. Ils veulent garder le maître qui nous sauve. Ei vor să păstreze stăpânul care ne mântuiește. Ils veulent garder le maître qui nous donne des plaisirs charnels et mondains. Și vor să păstreze și stăpânul care ne dă plăceri lumești. Vous savez, parfois, j'en discutais avec un frère, justement hier, Ieri discutam cu un frate qui n'est pas de nos églises, qui fait partie d'une église de dénomination. care face parte dintr-o biserică Et je lui ai denominațională demandé comment ça va ton église. și l-am întrebat cum merge biserica ta. Il m'a dit, ben tu sais, t'as beau prêcher l'évangile, El a spus, știi, poți să predici Evanghelia, si le Saint-Esprit ne leur parle pas personnellement, dacă Duhul Sfânt nu le vorbește personal, ils ne changeront pas. ei nu se vor schimba. Alors, il dit, ben l'église, elle est comme ça, dans Și spune, cette biserica situation este în această situație froide. rece. C'est pour cela que nous pouvons prêcher les vérités bibliques. De aceea noi putem să predicăm adevărurile Mais biblice. s'il n'y a pas, j'allais dire, un contact personnel avec celui qui peut vous parler personnellement, Dacă nu este un contact personal cu cel care vă poate vorbi personal, vous ne pouvez pas comprendre. nu puteți înțelege. Peut-être intellectuellement, oui, mais d'une manière limitée. Poate intelectual, da, dar într-un Mais vous ne pouvez pas fel limitat. comprendre. Je sais que ça c'est un péché. Dar nu puteți să înțelegeți să spuneți, da, știu că acesta Je este un sais păcat. maintenant que cela ne plaît pas à Știu Dieu. că aceasta nu place lui Dumnezeu. Oui, j'ai entendu le pasteur qui me
me rabote les oreilles. Am auzit păstorul care mi umple urechile. Mais non, j'ai pas cette conviction. Nu, dar nu am această convingere. Vous ne pouvez pas avoir la conviction si vous ne laissez pas le Saint-Esprit vous Nu convaincre. puteți să aveți convingere dacă nu lăsați pe Duhul Sfânt să vă convingă. Amen. Parce que c'est lui qui donne la vraie valeur des choses. Pentru că El dă adevărata valoare a lucrurilor. Et c'est pour cela que je pense que chacun d'entre nous, De aceea eu cred că fiecare dintre noi nous ne devons pas être comme les dénominations. nu trebuie să fim ca și denominațiunile. Nous devons être différents. Trebuie să fim diferiți. Si les gens voient que vous êtes des personnes mondaines, Dacă oamenii văd că voi sunteți persoane lumești et vous dites, ah mais moi je vais à l'église à Marcinelle, și spuneți, eu merg la biserică la Marcinel, alors vous faites du mal à l'église de le Marcinelle. faceți rău bisericii din Vous Marcinel. faites du mal à celui qui conduit l'église de Marcinelle. Faceți rău celui care conduce biserica Parce din qu'ils vont dire, Marcinel. ah c'est comme ça l'église de Vă spune, Marcinelle. așa este la biserica din Marcinel. Parce que vous êtes le reflet de cette église. Pentru că voi sunteți reflectul acestei biserici. Amen. Alors c'est pour cela que nous devons, j'allais dire, nous mettre en face du Seigneur. De aceea noi trebuie să ne punem în fața Domnului. Vous savez, l'Église parfois, elle a besoin d'être conduite comme un enfant. Și biserica are nevoie câteodată să fie condusă ca un copil. Et je sais que dans beaucoup d'églises, on donne des lois. Și că în multe biserici se dă legi. Et d'un côté, ce n'est pas mauvais. Și pe de o parte nu este rău. Quand on est bébé spirituel, Când suntem bebeluși spirituali, on a besoin de quelqu'un qui nous dise ce qu'il faut faire et ce qu'il ne faut pas faire. avem nevoie de cineva să ne spună ce trebuie să facem și ce nu trebuie să facem. Parfois, il est bon d'avoir des lois sans être légaliste, Câteodată este bine să avem legi fără să fim legaliști, mais de démontrer dar să qu'il y a arătăm des choses que nous n'acceptons pas. că sunt lucruri care noi nu acceptăm. Et nous ne voulons pas que le monde entre dans Și l'église. noi nu vrem ca lumea să intre în Et biserică. le prédicateur est là comme une sentinelle. Și predicatorul este aici ca o santinelă. Il doit protéger l'église. Trebuie să protejeze biserica. Si nous devons accepter les choses comme les autres églises le font, Dacă acceptăm lucrurile ca și celelalte biserici care le fac, je serais resté dans les autres églises. Je serais resté dans mon église aș pentecôtiste. fi rămas în biserica mea pentecostală. Mais ce message a ouvert mes yeux. Dar acest mesaj a deschis ochii mei. Bien sûr, je sais que beaucoup de personnes qui viennent de Roumanie, Bineînțeles, știu bine că multe persoane care vin din România, et quand je leur dis, ben voilà, dans mon église, on permettait les maquillages, on permettait que les gens mettent des couleurs sur les doigts de pied ou sur les doigts, sur les ongles. când le spun că în biserica mea se permitea machiajul, On oja, permettait les mini-jupes, on se permettait les pantalons pour permitea les femmes. fustele scurte, pantaloni On pentru femei permettait toutes sortes de vêtements mondains. și tot felul de haine lumești. Mais quand nous sommes venus à cette connaissance du Dar message, când am venit la această cunoștință a les mesajului, Roumains m'ont bien souvent dit, mais chez nous, on ne permettait pas ça dans nos églises. dar românii spuneau, dar în bisericii noastre nu se permitea aceasta. Maintenant, c'est vrai que ça a changé. Même en Acum este Roumanie. adevărat, s-a schimbat și în România. Mais nous, en Occident, Dar noi, în Occident, pour nous, c'était tout à fait normal. pentru noi era normal. C'était tout à fait normal que les jeunes aillent au littoral Era normal ca tinerii să meargă pe litoral, et devant toutes ces femmes qui sont là en bikini ou si c'est în pas fața en acestor monokini. femei de acolo. Mais pour nous, c'était normal. Dar pentru noi era Mais normal. quand ce message est venu, Dacă acest mesaj a j'ai venit, vu, mes yeux se sont ouverts. ochii mei s-au deschis Et j'ai commencé à avoir une sensibilité de se dire, mais cela n'est pas correct și am par început rapport să à la am parole o de Dieu. sensibilitate și am spus aceasta nu este corect față de cuvântul lui Comme je Dumnezeu. l'ai dit tantôt, le Saint-Esprit va nous ramener à la Bible. Cum am spus mai devreme, Duhul Sfânt ne va aduce Cette la église Biblie. ne Această veut pas biserică ressembler comme les gens du nu monde. vrea să semene ca și oamenii din Vous lume. savez, j'ai toujours laissé la liberté aux gens de dire, vous êtes bienvenus Și ici. mereu am lăsat libertatea lor, le-am spus, sunteți bineveniți Mais aici. je leur ai dit aussi, vous savez, il y a beaucoup d'autres églises. Dar le-am spus de asemenea, știți, sunt și alte biserici. Si vous voulez être membre de cette église, Dacă vreți să fiți membri din această biserică, sachez que cette église n'acceptera pas ces choses să mondaines. știți că această biserică nu va accepta aceste lucruri lumești. Même si vous voulez faire une poésie, chanter ou faire quelque chose Chiar dacă d'autre dans vreți să l'église, spuneți o poezie, să cântați sau să faceți Quelle que altceva soit în l'activité biserică, ici. oricare ar fi activitatea, ne venez pas en étant maquillés. nu veniți machiate, Ne venez pas avec des vêtements mondains, nu veniți cu haine lumești, parce que cela me fera mal. pentru că aceasta îmi va face rău Et un jour, je dirai, je n'accepterai pas. și într-o zi voi spune nu accept. Je sais bien que notre Église n'est pas dans cet axe-là. Știu bine că biserica noastră nu este în acest ax Je sais que beaucoup font des efforts pour se garder correct. și că mulți fac eforturi ca să se păstreze corect, Mais je vous dis, dar vă spun, faites attention.
Aveți grijă. Parfois nous disons, mais non, mais moi je ne sers pas un autre maître. Câteodată noi spunem, nu, eu nu slujesc alt stăpân. Mais le monde pourtant il est dans notre cœur. Dar lumea totuși este în inima noastră. Et ce monde-là, il attend la porte qui s'ouvre pour se manifester. Și această lume așteaptă ușa să se deschidă ca să se manifesteze. Ah, maintenant je suis pas à l'église, Spune, acum nu sunt la je biserică, suis à l'extérieur, sunt în exterior. je peux me permettre un peu de souffler Pot să-mi permit un pic să suflu et d'être plus charnel. și să fiu mai firesc. Parce que je sais pas, je ne suis pas à l'église. Pentru că eu nu sunt la biserică. Tout simplement, tout ça, c'est de l'hypocrisie. Aceasta este doar ipocrizie. Parlons le langage de la Bible. Să vorbim limbajul Bibliei. La Bible dit que nous devons être une nouvelle créature. Biblia spune că noi trebuie să fim o făptură nouă. De la tête De la cap aux pieds. până la picioare. Quand je vois toutes ces modes de coiffure, Văd toate aceste mode de coafură. ça me fait penser à les Sioux, à les Indiens. Mă face să mă gândesc la indieni. Ça me fait penser à des gens, je ne sais pas, tous qui viennent d'une tribu peut-être. La oameni poate din... Regardez les modes. Uitați-vă la modă. Elles veulent ridiculiser les créatures de Dieu. Vor să ridiculizeze creaturile lui Dumnezeu. Veulent ridiculiser les chrétiens. Vor să ridiculizeze pe creștini. Mais nous sommes des gens qui doivent être plus intelligents. Suntem oameni care trebuie să fim mai inteligenți. Nous devons nous réfléchir quand nous nous habillons. Trebuie să ne gândim când ne Nous îmbrăcăm. devons réfléchir quand nous nous coiffons, quand nous allons chez le coiffeur. Ne gândim când ne coafăm, când mergem la coafor. Nous devons dire, mais des fois, je me souviens, j'avais parlé avec un prédicateur en Suisse, Am vorbit toată cu un predicator în Elveția et il disait, oh ben, j'ai demandé à un frère qu'il me coiffe. și am întrebat la un frate ca să mă Et le frère lui coafeze. a dit, mais quel genre de coiffure que tu veux? Și fratele a spus, ce fel de coafură Mais vrei? tu sais bien, je veux une coiffure chrétienne, Știi bine, vreau o coafură creștină, pas une coiffure mondaine. nu o coafură lumească. Alors, quand je vais chez le coiffeur, Și când merg la coafor, je vois quelqu'un à côté de moi, văd pe cineva lângă mine, on le tombe à la boule à zéro, comme on dit. îl rade la zero, cum se spune, On lui laisse une mèche ici ou n'importe quoi, vous savez, toutes les sortes de coiffures. tot felul de coafuri. Et je dis, coiffeur, Spun coafor, excusez-moi, scuzați-mă, pas comme lui, hein. nu ca el, Classique. clas. Alors, comme ça, je fais rire un peu les Așa coiffeurs. îi fac să râdă un pic. Mais, vous savez, on doit être différent. Trebuie să fim diferiți. On doit refléter Christ. Trebuie să reflectăm pe Hristos. C'est pour cela qu'il y a une décadence dans ce monde. De aceea este o decădere în această lume. Mais nous voulons une décence dans l'Église. Dar noi vrem decență în biserică. Je disais, il n'y a pas longtemps, Spuneam de mult, que je vais m'adresser plus aux sœurs. o să mă adresez mai mult surorilor. Que les sœurs, quand elles s'habillent, Surorile când se îmbracă, elles doivent s'habiller, comme la Bible dit, d'une manière décente, trebuie să se îmbrace, modeste. cum spune Biblia, într-un fel decent, modest. Mais vous savez, le diable est tellement subtil et astucieux. Dar știți, diavolul este atât de subtil și șmecher. Il sait que vous êtes une femme, El știe că sunteți o femeie, vous êtes différente. sunteți diferită. Et que le diable va essayer de souffler à votre oreille. Și diavolul va încerca să sufle la urechea Une voastră. jolie femme, Ești o femeie frumoasă. fait ressortir plus ton corps. Fă să îți iasă mai mult în evidență corpul. Et je pense que quand il y a des vêtements qui sont là pour faire ressortir, excusez-moi l'expression, les formes de la femme, Și știu bine când sunt haine care fac să iasă în evidență formele femeii, quand elle a ce but-là, când ea are acest scop, c'est un esprit de prostitution. este un duh de prostituție. De dire, j'aime bien que les gens me regardent. Se spune, îmi place ca oamenii să mă privească. Et je sais que j'ai un beau physique. Știu că am un fizic frumos. Et je veux que oh, bien sûr, je ne vais pas toucher avec un autre homme. Je vais Bineînțeles, pas- nu o să mă duc cu un alt bărbat. Simplement la pensée Doar de gândul vouloir être observé. să vrei să fii observat. Vous savez, des fois, on jette la pierre aux musulmans. Știți că aruncăm piatra musulmanilor. Mais les musulmans, quand ils voient la décadence dans les églises, dans les gens qui se disent chrétiens, Dar musulmanii când văd decadență, această decădere la oameni care sunt creștini, d'une certaine manière, excusez-moi l'expression, ils sont plus près de la parole de Dieu que nous. scuzați-mi expresia, sunt mai aproape de Cuvântul Lui Dumnezeu decât noi. Et parfois, ils ont plus de décence. Și toate au mai multă decență. Bien sûr, c'est religieux, Bineînțeles, este religios. ça n'a rien à voir avec Dieu. N-are nimic de a face cu Dumnezeu. Mais j'allais dire, religieusement, ils ont plus de décence. Dar religios au mai multă decență. Et nous, par notre vie, Și noi, prin viața noastră, nous les encourageons à être dans le îi religieux. încurajăm să fie în religia lor. Quand ils voient ce qui se passe dans les églises ici en Europe, Când văd ce se întâmplă în bisericile din Europa, c'est ça Dieu, îi c'est spun, ça leur Dieu, acesta este c'est Dumnezeul ça lor, leur fameux évangile. acesta este Evanghelia Nous ne lor. voulons pas de ça. Noi nu vrem aceasta. Nous ne voulons pas de ces femmes qui se vautrent ainsi comme ça dans le péché ou dans Nu vrem cette manière indécente. aceste femei care se aruncă așa într-un fel indecent.
Vous savez, je vais me permettre, si vous voulez, O să-mi permit, dacă vreți, d'être un peu plus précis. să fiu mai precis. Parce que parler général, c'est trop facile. Pentru că să vorbesc general este prea Et ușor. il y a quelques mois, j'étais dans un mariage Nu de mult am fost la o căsătorie et je pensais à toutes ces personnes, comment elles s'habillent, elles se disent chrétiennes. și mă gândeam la toate aceste persoane cum se îmbracă și își pun creștine. Jésus a dit clairement, les gens sont devenus aveugles. Iisus a spus clar, oamenii au devenit orbi. Ils ne savent même plus, comme la Bible dit dans l'Ancien Testament, discerner la gauche et la droite. Biblia spune în Vechiul Testament nu mai știu să discearnă stânga de dreapta. Avec tous ces décolletés, Cu toate acele decolteuri, que ce soit décolleté devant ou décolleté ca derrière. să fie decolteu în față sau în spate, Kif, kif. e la fel. Vous savez, avant dans les églises, on ne permettait pas ça. Și înainte în biserici nu se permitea așa. Même le pasteur, dans beaucoup d'églises pentecôtistes, Chiar și păstorul în multe biserici pentecostale, si une mariée dacă o mireasă venait avec décolleté main ou dos, venea cu decolteu în spate, le pasteur dit, moi je ne me marie pas. păstorul spunea, eu nu mă căsătoresc. Et maintenant, tout est une question de sympathie. C'est un évangile de sympathie. Acum totul este o chestiune de simpatie, de simpatizare. Bien sûr que la Bible ne dit pas la longueur des manches. Biblia nu spune lungimea mânecii. Je sais bien que les vieux pentecôtistes avant, Știu bine că vechii pentecostale ils ne înainte permettaient pas que les femmes viennent avec des manches courtes. nu permiteau ca femeile să vină cu mânica scurtă. Bon, il y avait du légalisme, Era legalism, il y avait du religieux, era mais religiositate. eux, ils le faisaient selon leur connaissance. Dar ei o făceau după Ils cunoștința disaient, on lor. veut essayer de plaire à Dieu. Spuneau, vrem să-i fim Ils plăcuți le lui faisaient Dumnezeu. pas mentalement par une sanctification religieuse. Ei făceau mental pentru o simțire religioasă. Mais nous, nous ne voulons pas passer de l'autre extrême. Dar noi nu vrem să trecem în cealaltă Et extremă. l'autre extrême, c'est ah, Dieu ne regarde pas ça. Cealaltă extremă este Dumnezeu nu se uită la asta. Dieu regarde ton cœur. Dumnezeu se uită la inimă. Bah, la Bible dit que le Saint-Esprit va vous conduire dans l'équilibre. Biblia spune că Duhul Sfânt va călăuzi în echilibru. La Bible ne dit pas la longueur des manches. Biblia nu spune lungimea mânecii. Mais le Saint-Esprit va vous dire qu'est-ce qui est décent. Dar Duhul Sfânt va spune ce e acest Pourquoi tu fais decent. cela? De ce faci Quel est ton asta? but? Care este scopul Est-ce que tu tău? risques d'être une pierre d'achoppement pour ton frère, pour ta Oare soeur? nu risci să fii o piatră potrivnită pentru fratele tău, pentru Nous sora? n'avons plus la crainte de Noi Dieu. nu avem teamă de Dumnezeu. J'ai bien peur Mi-e teamă que notre oui que nous avons dit à că Jésus, daul nostru care l-a spus lui Isus c'était pas un vrai oui. nu a fost un adevărat da. C'était un oui religieux, sentimental, émotionnel. Da religios și emoțional. Parce que la Bible dit que celui qui vous a justifié vous sanctifiera et vous perfectionnera lui-même. Biblia spune cel care va curăți, va face neprihăniți. Quand vous avez commencé cette première pierre de fondation, Când a spus această piatră la temelie, un vrai oui, un adevărat da. Dieu va s'occuper du reste. Dumnezeu se va ocupa de rest. Si après 20 ans, nous sommes toujours les mêmes, Dacă după 20 de ani alors suntem que la Jésus a fel, dit, je vous sanctifierai, je vous perfectionnerai, când Iisus a spus, vă voi sfinți, vă voi desăvârși, on a le droit, avem dreptul dans l'humilité, în umilință de dire, mais mon oui que j'ai dit au să Seigneur. spunem, dar daul meu care a spus lui Est-ce que Iisus, c'est ce oui, comme j'ai donné l'exemple tantôt? este acest da, cum am dat exemplu. Oui, je t'aime, mais j'aime aussi mon voisin. Da, te iubesc, dar iubești pe vecinul. J'aime Jésus comme maître, mais j'aime aussi le maître de ce monde. Îl iubesc pe Iisus ca stăpân, dar îl iubesc și pe stăpânul lumii acestea. Comme je l'ai dit encore, je ne veux pas que nous soyons une église légaliste. Cum am spus, încă nu vreau să fim o biserică legalistă. Et parfois, il faut donner des règles quand on est des bébés Și spirituels. atunci trebuie să dăm reguli când suntem bebeluși spirituali. Parce qu'on ne sait pas discerner le bien et le mal. Pentru că nu știm să discernem răul de bine. Je connais un pasteur qu'une fois, il a dit à une église, c'était aux États-Unis, une église pentecôtiste. Un pastor care a spus o dată în America la o biserică pentecostală, Je dis, ben, il a eu le courage, c'est bien. a avut curaj. Et il a dit comme ça, A spus așa, sœur, ne venez pas avec des jupes au-dessus des genoux. surori, nu veniți cu fuste deasupra genunchiului. Il a dit clair. A spus clar. On pourrait dire, ne venez pas avec des jupes courtes. El spune, nu puteți să veniți cu fuste scurte. Et chacun a sa notion de Și fiecare are noțiunea lui despre ce înseamnă scurt. Ils disent que court c'est jusque là. Unii spun că scurt este până Et aici. quand c'est là, c'est pas court. Când se aici nu este Pour scurt. d'autres, court c'est là. Pentru Alors, altele scurt este et il dit, jos. ne venez pas avec des jupes au-dessus des A genoux. spus, nu veniți cu fuste deasupra genunchilor. Et c'est vrai que quand les sœurs ont des jupes au-dessus des genoux, Și este adevărat când surorile au fuste deasupra mais genunchilor, c'est beaucoup moins confortable quand vous êtes assise. este mult mai puțin confortabil când sunteți așezate. Normalement, la Bible ne dit pas cela. Normal, Biblia nu spune aceasta. De dire, les jupes doivent être à telle dimension, les Fustele manches doivent trebuie să être à fie telle la acea dimension. dimensiune, mânicile la Mais acea quand on est des dimensiune. bébés spirituels, Dar când suntem bebeluși on ne sait pas spirituali, reconnaître la gauche et la droite. că nu discernem stânga de dreapta, Alors, on est obligé de expliquer des règles atunci suntem obligați să explicăm regulile. pour savoir ce qui est décent et pas décent. Ca să vedem ceea ce este decent și indecent. Parce qu'on est dans un monde qui a
tout brouiller dans notre esprit. Că trăim într-o lume care a amestecat totul în mintea noastră. Amen. Moi, je crois plus Eu cred mai mult à l'expérience du Saint-Esprit în experiența Duhului qui Sfânt, va vous enseigner toutes choses. care vă va învăța toate lucrurile. Et si quelqu'un doit être toujours conduit par la main, ne fais pas ça, fais ça, Dacă cineva trebuie să fie dus totdeauna de mână, nu fă asta, nu fă il asta, risque d'être un bébé jusqu'à la fin. riscă să fie un bebeluș până la Le sfârșit. grand problème, c'est le manque du Saint-Esprit. Marea problemă este lipsa Duhului Sfânt. Dieu a commencé l'œuvre par le Saint-Esprit. Dumnezeu a început lucrarea prin Duhul Il a Sfânt. soufflé de son esprit. A suflat cu Duhul Amen. Său. Dieu a construit cette terre par l'Esprit de Dieu. Dumnezeu a construit acest pământ prin Duhul Său. Dieu fait de nous une nouvelle créature par le Saint-Esprit. Dumnezeu face din noi o făptură nouă prin Duhul Laissons le Sfânt. Saint-Esprit entrer dans notre Să vie. lăsăm pe Duhul Sfânt să intre în inima noastră. Pourquoi je dis cela? De ce spun J'ai dit, je aceasta? préfère cela. Eu am spus prefer aceasta. Parce que le légalisme Pentru că legalismul peut cacher un esprit puissant d'orgueil. poate să ascundă un duh puternic de mândrie. J'ai eu affaire à beaucoup d'églises Am avut de-a face cu multe biserici légalistes legaliste, avec des lois. Ça je ne permets pas, ça je ne permets pas, ça je ne veux pas, ça je ne veux pas. cu legi, asta nu, asta nu. Et il y a derrière un orgueil puissant religieux. Și în spate este o mândrie religioasă Si puternică. lui fait quelque chose que je n'aime pas, Dacă el face ceva care nu-mi place, je commence à sortir mes ongles. încep să scot unghiile. Elle est venue avec une jupe plus courte. A venit cu o fusă scurtă. La loi ne dit pas ça. Legea nu spune aceasta. Alors, je deviens méchant. Și devin rău. Je vais vous dire une vérité. O să vă spun un adevăr. Pour savoir qu'est-ce qu'il y a en nous à l'intérieur. Pentru a ști ce este în noi, în interior, Quand nous avons un esprit légaliste, când avem un duh legalist, nous devenons méchants. devenim răi. C'est la vérité. Este adevăr. Mais quand nous avons réalisé que c'est par grâce, Dar când am realizat că este prin har, Seigneur, tu as ouvert les yeux. Doamne, Tu ai deschis ochii Que mei. tu es bon. Tu ești bun, Doamne. Tu peux le faire pour mon frère. Poți să faci pentru fratele meu de Tu peux le asemenea. faire pour ma soeur. Poți să faci pentru sora mea. Alors vous avez toujours de l'amour. Și aveți totdeauna dragoste. Pas simplement être pharisien des jugements. Nu doar să fiți farisei judecători. T'as vu la sœur là? Ai văzut pe sora. T'as vu le frère là? L-ai văzut pe fratele. Non, mais quel est son problème? Peut-être que ce frère, cette sœur est malade Dar care spirituellement. este problema lui? Poate acest frate este bolnav Peut-être qu'il spiritual. est piégé par le diable. Poate este prins în capcana diavolului. Peut-être qu'il a encore 2 maîtres en lui. Poate că are încă doi stăpâni în el. Et qu'il n'a pas réalisé Și că nu a realizat que un seul maître donne le bonheur. că un singur stăpân aduce fericire. Je voudrais juste vous lire 2 versets de la Bible. Aș vrea să vă citesc două versete din Biblie. Et nous allons prendre, si vous voulez bien, dans Jacques, O să vă chapitre 4. în Iacov, capitolul 4, Au verset 4. cu versetul 4. Ici, c'est un jugement. Aici este o judecată, C'est le tribunal de Dieu. este tribunalul lui Dumnezeu. Il vaut mieux que ce soit sur cette terre que là-haut dans le ciel. Și este mai bine să fie pe pământ decât în cer. Adultère que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu? Celui donc qui veut être ami du monde se rend ennemi de Dieu. Suflete prea curvare, nu știți că prietenia lumii este prietenoșie cu Dumnezeu? Așa că cine vrea să fie prieten cu lumea se face vrăjmaș cu Dumnezeu. Un deuxième passage, c'est dans la première épître de Jean, Un al doilea pasaj în prima epistolă a lui Ioan, chapitre 2, capitolul 2, verset 15. versetul 15. N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui meu nu este în el. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie ne vient point du Père, mais vient du monde. Căci tot ce este în lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și lăudărășia vieții, nu este de la Tatăl, ci din lume. Et le monde passe et sa convoitise aussi, mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Și lumea și pofta ei trece, dar cine face voia lui Dumnezeu rămâne în viață. Amen. Gloire au Seigneur. Slavă La Domnului. Bible est claire. Biblia este clară.
Servir un autre maître, c'est servir le monde. Să slujești un alt stăpân înseamnă să slujești lumea. Et que si notre cœur est attaché à ce monde, Și dacă inima noastră este legată de această lume, Dieu déclare que nous sommes des adultères. Dumnezeu spune că suntem adulteri. Parce que nous sommes, d'une certaine manière, inimitiés, c'est-à-dire contre Dieu. Într-un anumit fel suntem împotriva lui Dumnezeu. Alors c'est pour cela que chacun d'entre nous De aceea fiecare dintre noi doit se poser cette question. trebuie să-și pună această întrebare. Est-ce que j'ai encore deux maîtres dans ma vie? Oare încă am doi stăpâni în viața mea? Est-ce que quand j'ai dit oui au Seigneur, Oare când am spus da Domnului, c'était pour me séparer de l'autre maître? era ca să mă despart de celălalt stăpân? Nous devons vraiment réfléchir qu'est-ce que la vision chrétienne? Noi trebuie să ne gândim care este viziunea creștină. C'est-à-dire, si cette Église veut avoir une vision, elle veut avoir cette vision de la parole de Dieu. Adică dacă această biserică vrea să aibă o viziune, vrea să aibă o viziune a cuvântului lui Dumnezeu. Si les prédicateurs ne mettent pas une barrière, l'Église risque de glisser Dacă predicatul nu pune la mondanité. o barieră, biserica riscă să meargă în lume. Nous ne devons pas essayer d'amener les gens dans une conception d'église, Nu trebuie să încercăm să aducem oamenii într-o concepție de biserică. mais la Bible dit celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Dar Biblia spune că cel care face voia lui Dumnezeu rămâne în viață. Ce qui nous manque, c'est des expériences plus profondes avec Dieu. Ceea ce ne lipsește sunt experiențe mai profunde cu Dumnezeu. Peut-être que nous n'avons plus le temps de faire des expériences avec Dieu, Poate nu mai avem timp să facem experiențe cu Dumnezeu. plus le temps de prier, Poate nu mai avem timp să ne rugăm. plus le temps de lire la parole de Poate nu Dieu. mai avem timp să citim cuvântul lui Dumnezeu. Nous pouvons connaître Dieu dans des limites. Putem să cunoaștem pe Dumnezeu în limite. Comme je le dis souvent, c'est vrai, les églises, beaucoup d'églises prêchent la vérité. Cum spun deseori, multe biserici predică adevărul. Jésus-Christ est mort pour les personnes. Iisus Hristos a murit pentru Il est persoane. le seul sauveur. Este singurul mântuitor. Dieu est un Dieu d'amour. Dumnezeu este un Dumnezeu al dragostei. Mais Dieu veut nous conduire plus loin. Iar Dumnezeu vrea să ne conducă mai Nous departe. avons un Dieu de sainteté. Avem un Dumnezeu de sfințenie. Même le mot que nous prononçons de sainteté, nous ne le comprenons pas. Chiar cuvântul care pronunțăm de sfințire nu îl înțelegem. Parce que nous ne connaissons pas encore Dieu dans sa sainteté. Pentru că nu îl cunoaștem încă pe Dumnezeu în Mais sfințenia plus Lui. nous aurons des moments seuls avec Dieu, Dar cât vom avea momente singure cu Dumnezeu, où nous allons être renouvelés, avoir fait des expériences avec la sainteté unde de vom Dieu, fi reînnoiți făcând experiențe cu sfințenia lui vous Dumnezeu, allez voir que beaucoup de choses que vous croyez être correctes, veți vedea că multe lucruri care credeți că sunt corecte, vous allez dire, mais comment je pouvais admettre ces choses-là? veți spune, cum puteam să admit acele lucruri în viața mea? Seigneur, pardonne-moi, j'étais aveugle. Doamne, iartă-mă, eram orb. Maintenant, peut-être que vous allez vous dire, mais non, je ne comprends pas. Puteți cum îmi veți spune, nu, dar nu înțeleg. C'est tout à fait normal. Este normal. Si vous n'avez pas entré dans une profondeur plus grande de la sainteté de Dieu. Dacă nu ați intrat într-o profunzime mai mare a sfințirii lui Dumnezeu. Si je vous dis ça, ce n'est pas de la théorie. Dacă vă spun aceasta nu înseamnă teorie. J'ai remarqué dans ma vie personnelle chrétienne, Am remarcat în viața mea personală creștină, j'ai connu un Dieu d'amour, am cunoscut un Dumnezeu al un dragostei, Dieu extraordinaire qui Dumnezeu pardonne, extraordinar care iartă, un Dieu qui fait des miracles. Dumnezeu care face minuni. J'ai connu ça. Am cunoscut Et puis il y a aceasta. eu une phase spéciale dans ma vie. Și apoi a fost o fază specială Et în je me viața mea. souviens, c'était dans les années 80-81. Și mi-am amintesc că erau în anii 80-81. J'ai eu une expérience autre avec le Seigneur. Am avut altă experiență cu Dumnezeu. Une expérience de la sainteté de Dieu. O experiență despre sfințenia lui C'était quelque Dumnezeu. chose que vraiment j'avais expérimenté. Ceva cu care experimentasem cu Dieu est adevărat. saint, il veut la Dumnezeu sainteté. este sfânt și vrea Dans tous les sfințire. domaines, il veut la În sainteté. toate domeniile vrea Alors j'ai sfințire. commencé à dire, mais c'est vrai. Și am început să spun, da, este Et j'ai adevărat. commencé à aimer Și am început să iubesc, de chercher la sainteté. să caut sfințirea lui J'ai Dumnezeu. commencé à aimer de dire, oui, je veux. C'est pas un fardeau. Je veux Am me început să débarrasser des choses iubesc, du monde. nu ca pe o povară, să mă debarasez de lucrurile lumii. C'était pour moi, j'allais dire, comme une joie d'affronter l'ennemi et de dire, je vais Pentru mine l'éliminer. era o bucurie să înfrunt dușmanul, a spus o să-l C'était elimin. pas du légalisme. Nu era legalism, C'était quelque chose à l'intérieur de mon cœur. era ceva în interiorul C'était pas meu. quelqu'un qui m'avait dit, tu ne peux pas faire ça. L'Église ne permet pas ça. Nu cineva mi-a spus, nu poți să faci asta, biserica nu permite aceasta. En lisant ce message, Citind acest mesaj, mes yeux se sont ouverts. ochii mei s-au deschis. D'un Dieu grand, puissant et tellement saint. Să văd un Dumnezeu mare, puternic și sfânt. Et je remercie le Seigneur de ce grand privilège. Și mulțumesc Domnului pentru acest privilegiu. Amen.
Alors l'église de Marcinelle Și atunci, biserica din Marcinel gardera cette vision va păstra această viziune de cette sainteté de Dieu a sfințirii lui Dumnezeu et de proposer aux gens, și să propună oamenilor: servez un seul maître. slujiți un singur stăpân, Sinon vous serez le plus malheureux. dacă nu veți fi cei mai nefericiți. Je dis souvent quand on sert deux maîtres, Spun deseori că atunci când slujim doi stăpâni, notre corps est écartelé. trupul nostru este tras. Un nous attire par là et l'autre nous Unul ne attire par trage là. într-o parte, celălalt în cealaltă. On est les plus malheureux. Suntem cei mai nefericiți. Les gens du monde, Oamenii din lume ils ont qu'un seul maître. au un singur stăpân. Et ils se sentent mieux qu'un croyant Și qui a deux se maîtres. simt mai bine decât un creștin care are doi stăpâni. Parce que lui, il est en plein dedans, Pentru il că n'est pas este écartelé. plin în acea Il se poziție. réjouit dans son royaume mondain. El se bucură în împărăția lui lumească. Mais nous, les chrétiens, Dar noi creștinii, si nous ne servons pas un seul maître, dacă nu servim un singur stăpân, nous allons être malheureux. vom fi nefericiți. Que le Seigneur nous aide. Domnul să ne ajute. Alors, bien sûr, on a vu le diagnostic, on a vu la cause, Bineînțeles, am văzut diagnosticul, cauza, mais la Bible parle d'un remède. dar Biblia a vorbit și despre un remediu. Revenez à moi. Reveniți la mine. Revenez à la parole. Reveniți la cuvânt. Quelle grâce que nous avons d'entendre cette parole sainte. Ce har avem că am auzit acest cuvânt sfânt. Regardez les églises comme elles sont maintenant. Uitați-vă la bisericile de acum cum Vous sunt. pouvez aller voir. Puteți să mergeți să vedeți. Il y a, j'allais dire, le monde est entré. Lumea a intrat. Que ce soit, j'allais dire, excusez-moi, mais bien souvent de la tribune jusqu'au dernier membre de l'église, le monde est entré. Ca să fie de la învol până la ultimul membru din spate, lumea a intrat. Quel privilège nous avons. Ce privilegi avem. Qu'est-ce que nous allons faire avec cet Ce évangile? vom face cu această Qu'est-ce Evanghelie? qu'on va faire avec ce message? Ce vom face cu acest mesaj? Parce que réellement, Dieu a parlé par le Saint-Esprit dans cette Pentru că épître. Dumnezeu a vorbit cu adevărat prin Duhul Sfânt în Pour nous acest faire cuvânt de sortir de Duhul. cet esprit de l'Odyssée. Ca să ne facă să ieșim din acest duh din De Laodicea, cette Babylone. din acest Babilon, Et pour que nous puissions être entrés en și Jésus-Christ. ca să intrăm în Iisus Hristos. Le seul remède que je connais, Singurul remediu pe care îl cunosc c'est la repentance. este pocăința. C'est de réaliser que nous avons blessé Dieu. Este să realizăm că l-am rănit pe Dumnezeu, En faisant comme ce monde. făcând ca și lumea, En voulant imiter le monde. vrând să imităm lumea. Et de dire, Seigneur, pardonne-moi. Să spunem, Doamne, iartă-mă, Pardonne-moi. iartă-mă, Lave-moi, purifie-moi. spală-mă și Je te curățește-mă. demande pardon si je sers de maître. Îți cer iertare dacă slujesc Je ne veux pas Dumnezeu. cette chose-là. Nu vreau aceste lucruri. Bouscule-moi, Seigneur. Musculează-mă, Doamne. Seigneur, si mon oui n'a pas été agréé par toi, Doamne, dacă daul meu nu a fost agreiat de Tine, il n'y a qu'une seule réponse. este un singur răspuns. L'amour du monde est encore en moi. Dragostea lumii este încă în Je mine. sers encore un autre maître. Slujesc încă un alt Le stăpân. baptême du Saint-Esprit Botezul cu Duhul Sfânt sera la seule preuve va fi singura dovadă de où vous en êtes, de votre position. de poziția voastră. Un pasteur peut vous dire, c'est bien frère, Un c'est păstor bien poate să sœur. vă spună, este bine, frate. Mais si bine, Jésus soră. ne vient pas avec cette alliance, Dacă Iisus nu vine cu acest legământ, avec le sceau d'agréation sur le document, pecetea de agreiere pe document, quelque chose ne va pas. ceva nu merge. Est-ce que vous comprenez? Înțelegeți? Vous comprenez? Înțelegeți? Que le Seigneur puisse nous aider. Domnul să ne ajute. On va se lever. Ne vor ridica. Je voudrais laisser la possibilité Aș vrea să las